Salutare, prieteni! Sunt pe un pârâu care până de curând a fost secat. Dar după ultima ploaie se pare că are din nou apă și eu știu că întotdeauna găsește o modalitate de a supraviețui. Am zis să vin să o încerc, mai ales că e aproape luna decembrie și ar trebui să mănânce foarte bine. Haideți să vedem dacă sunt în stare să vă arăt una pe ecran. Fiți pe fază. Voi începe cu niște twistărele mici care emită bibanul, pentru că e foarte mult biban în zonă. Și dacă văd că sunt pești mai mari, mut pe twistere mai mari. Este și foarte multă buruiană. Am o strună făcută de mine din fir de kevlar. Ia haideți să vedem. Am ochelari pe ochi, tot sper să văd vreun clean, ceva. Dacă este. Deocamdată n-am văzut nimic. Opa! Mi-a venit o știucă după twistă, dar am agățat din păcate într-un twister într-o buriană și n-am mai atacat. Știu că o vedeți în apă mică pentru că vine cu valul, exact ca și avatul. Total, am luat-o. Da, am luat-o. Uitați-o. A intrat în... Da, am o baftă și oricum e o mărlițică mică. Dar vreau să o rănesc. Opa, cum fac eu să o scot? Nu știu. Hop. Ai. Din păcate am luat-o de ochi, ai săraca. Nu asta a fost intenția mea. Să știți că sunt un mare iubitor al acestei specii. Deci pur și simplu le ador. Hop, am vrut să o pup, dar mai bine că... Hai, fetița, pleacă. Hai, pleacă. Așa. A intrat în buriană și pa. Da, ați văzut o mărlițică. E bine că aici era secat. Acum o săptămână, două, până să vină ploile acestea de la jumatea lunii noiembrie. Și am zis, haide să vin să văd dacă a supraviețuit un pește. Și se pare că a supraviețuit. Are ea felul ei de a supraviețui oricărui eveniment de stat tragic. Fraților, am venit cu echipamentul de ultralight și am băgat un drop shot să-l zăpăcim pe bibănaș. Ia, să vedem. Da, fraților, văd că nu vrea. Mă mut aici în locul maestrului să vedeți cum iau acum.
știu ce are de nu vrea. Oto, primul. Pe partida aceasta. Și pare a fi unul frumos și el. Da, chiar pare a fi unul frumos. Ia să vedem. Un bibănaș, să nu ne facem de rușine. Da. Da, frumos. E ca palma așa. Așa. Uitați, se vede că e biban de baltă. Are aceste culori portocalii. Hop. Am vrut să-l pup și ăsta a sărit în asta, l-a pupat. Nu, cred că le place din am barbă și nu vor să mă pupe, cred că astăzi. Nici știu că n-a vrut. Da, asta e singura explicație. Că băiat frumos sunt, dar nebărberii posibil să-i sperii. Haideți să mai luăm unul. Trebuie să prindem și unul la jumătate de kilogram. Dar mai avem doar un sfert de oră, cred că, de pescuit. Și eu care ziceam că nu mai sunt bibani pe aici. Dumnezeu mi-a arătat contrariu. Îi voi mai arăta unul și tatălui meu, unul mare, de vreo 400 de grame cel puțin, să înțeleagă cu cine stă de vorbă. Mă cam enervează în ultima vreme. Îmi subminează puterea de a prinde pește mare. Hai băiatul, hai. Sunt cam apatici, văd că. Aha, am luat de aici, de lângă mine. Oh, dar asta e un biban mai frumos. Da. Frumoasă. Frumoasă piesă. Ia să vedem dacă nu cumva e știucă. Nu. E un biban mai frumos și puțin. Opa. Da. Bibanul. Oh, nu sunt foarte mari, dar sunt bibani frumoși, adică nu-ți dai amititei tare. Hai mă băiat. Și ca să vedeți, uitați, e mai mare ca palma. Bă, ce înfoiat stai tu. Ia uitați-vă puțin la el. Mâncarea tată. Hai, pa. Da. Ce să zic altceva decât că din 3 lanseuri am avut doi bibani scoși. E foarte bine, nu bine. Haideți să dăm și înspre stuful ăla de acolo, că totdeauna pe la stuf stă bibanul mai mult. Și știu că da, și bibanul stă pe lângă stuf. Oricum, față de anul trecut, când aveam o mulțime de trăsături, anul ăsta e mult mai slab, mult mai slab să prezintă locul, dar bine că a fost și făcut cunoscut de mine și au venit foarte mulți pescari. Up.
pescari în ghilimele, că cei care rețin și bibanii ca degetul nu prea îi consider pescari. Mai degrabă niște vertebrate lipsite de intelect. Uite-l! Haha, ce frumos a dat! Da, e un pescuit foarte frumos, pescuitul la biban. Și ce îmi place că nu e niciunul mic, nici ăsta nu pare a fi mic. Ia să vedem. Asta e mititel. Mititel, oricum, ca palmă așa. Dăm un pupic și dăm drumul la el acasă. Trebuie să vă arăt puțin montura, că știu că de obicei mă întrebați. Am 7 grame lestul, adică plumbul, uitați-l. Am un lake fork și un ac de numărul 4. Pe 0,20 monofilamentul, fluorocarbonul. Asta și contează chiar foarte mult, dar contează să fie fluorocarbon și nu monofilament colorat sau așa, cred că totuși contează să fie fluorocarbon. Da, l-am scăpat. Am avut iarăși trăsătură. Ar putea să se activeze acum pe seară. Da. Vezi că am reușit să schimb locul. Am intrat pe niște boscheți. Am ajuns în altă parte unde am speranțe la un biban mai mare. Aici pescarii și-au făcut și o plută. Al de Huckleberry Finn și Tom Sawyer. Cred că s-au inspirat din poveștile lui Mark Twain. Da, dacă nici aici nu prind un biban mai frumos, înseamnă că ceva se întâmplă suspect. Dar nu știu de ce nu trage bibanul, nu, chiar nu înțeleg. Mă așteptam să fie mult biban aici. Mai ales că e adâncime mare. Am luat în sfârșit. În sfârșit, dar să știți că foarte greu l-am luat. Foarte greu. Nu înțeleg ce se întâmplă. Măcar e un biban frumos. Ia uitați-vă ce aici. Câta bibănoi. Uitați, ca să vă dați seama că e mult mai mare ca palma. Uitați. Hop. Vedeți? Dar ce culori frumoase are. Frumoase, frumoase chiar. Uitați ce portocaliu, roșu. Cu lake fork-ul înăuntru. Ce frumos e ieșit, cât de repede. Hop. Dai, băiatul. Pupați dumneavoastră? Hai, pupați, da. Hai. Dus a fost, uitați cum se duce. Deci sunt, dar sunt apatici, nu mănâncă cum trebuie. Asta e concluzia mea.
că am prins eu șpirul. Cam cum trebuie să trag, să nu... să am atac. Ia uitați-vă, fraților, cum am rupt. Vedeți cum am rupt? S-a rupt din acel butoiaș al vârtejului. Ca să vă dați seama cât de prost sunt făcute aceste vârteje. Da, trist. Ați văzut că am rupt. Acum am băgat altă montură de dropshot. O să-mi pun și fesul în cap, că se lasă seara și se lasă întunericul și cu el odată și frigul. Haideți să vedem dacă reușim ceva să mai prindem. Am dat aici pe lângă mal, în dreapta. A început puțin și vântul să adie. Normal, acum pe seara trebuia să avem mai multe trăsături. Hop, am luat un pește, dar nici nu l-am simțit când a tras. Hop. Aha. Asta e mai micuț. Eu l-am rănit tare. Nu s-a înțepat, cine știe ce. Haide, Pedro. Pa. Așa. Deci stă și aici lângă mal. Dacă observați față de montura anterioară, acum am vreo 10 cm mai mult. Deci sunt vreo 35 de cm, nu 40 sau 40 să zicem, până la plumb. Data trecută aveam vreo 25-30 maxim. Undeva la 10 cm diferența. Ceea ce e posibil să conteze. Am dat puțin pe lângă stuful ăla să vedem dacă am vreo surpriză acolo. Să știți că metoda este foarte bună la biban, metoda cu dropshot, dar cei mai mari bibani nu i-am prins la dropshot, ci tot pe twister normal. Ceea ce nu știu ce să zic, dar spune ceva. Ori trebuie un twister ceva mai mare, ori pur și simplu nu-i place cum evoluează la dropshot bibanului mare, adică să păcălește mai greu. Ideea este că bibanii mari am luat la twister simplu, pur și simplu, pescuind la twister normal. Opa, am avut pește. Așteptam să fie foarte activi bani, să tragă destul de bine, dar uitați că nu e așa.
Cam ca economia și ei. Oh, ce biban. Ce frumos a dat exact pe când am ridicat twisterul. Trebuiam să mai aștept. Deci practic asta denotă. Mamă, dar am un biban frumos, să știți. Am ceva, nu știu dacă e biban, dar e ceva frumos. Se simte. Da, e un biban frumos tare. Ho, ho, ce frumusețe. Ia uitați. Opa, așa. Nici nu pot să-l ridic. Opa, nu pot să-l ridic, că e prea greu. Cred că are spre jumătate de kilogram. Opa. Ia uitați-vă ce biban. Ia uitați-vă ce biban. Ia uitați-vă, frate. Are undeva la 27 de centimetri minim. Cel puțin. Sau 30, cam așa. Toți au aceste lipitori, pui de lipitoare pe ei. Da, deci un biban foarte frumos. Uitați. Nu are jumătate de kilogram. Undeva la 350-400 de grame. Nu este prins în nac deloc. Pur și simplu a ținut în gură și nu s-a înțepat cum trebuie. Deci vedeți ce biban frumos. Foarte, foarte frumos. Pupați-l. Hai, pupați-l. Pupați-l. Hai, băiatul. Du-te la tine acasă. Oh, fugi. Ce frumos să vede. Da. Da. Nu pot să zic decât mulțumesc, Doamne, pentru astfel de capturi. Se pare că distanța a contat. Distanța mai mare de la fundal a twisterului. Sau nu știu ce altceva, că nu pot explica de ce am acum trăsătură la fiecare lanseu și data trecută n-aveam la fiecare lanseu. Haideți să vedem. Se mai bagă ceva. Da, acesta a fost un biban foarte frumos, să știți. Rar bibanii așa mari. Opa, am avut trăsătură. Da. Uite, am simțit. Am simțit cum a dat. Tot un biban frumos. Tot un biban frumos. Nu ca precedentul, dar se simte că e mare. Oh, oh, oh. Foarte frumos. Oh, ce bibănoi. Ia uitați-vă ce bibănoi. Ia uitați-vă ce bibănoi. Tot așa. Tot așa. Un pește frumos. Uitați cum e prins. Străpuns. Opa, așa. Cu acest lake fork. Această culoare. Un biban frumos. Frumosule. Da. Du-te, mă. Asta a plecat mult mai vioi, a fost când a plecat. Da. Foarte, foarte frumos. Haideți să dau puțin și în partea stângă, totuși. N-ai de unde să știi de unde sar iepurile. Aici în partea asta, opa, am avut pește. Am făcut, sper, un ultim lanseu, să prind un biban și să fac încheierea, că e destul de târziu. Wow, ce culori frumoase pe apă. Ce a pus frumos.
prietenul meu, Paulică, de la știu că puțin mai încolo. A prins, nu? Nu vrea golan. Nu vrea golan. Total! Haha! Am zis că mai prind unul. A, dar e mititel tare. Ba nu e mititel tare. E ca un bibanai frumos, cred. Să vedem acum, că nu-mi dau seama exact. Da, greu a mai dat, greu tare. Un biban frumos, da. Frumos. Se nu prea mai sunt de ăștia mititei. Mai mult bibanai frumoși. Toți mai mari ca palma. Unul singur parcă am prins. Cât palma, cam așa. Uitați. Ce mai mare ca palma. Și asta n-a înghițit cine știe ce. Adică nu l-a rănit. Vreau un pupic. Îi dăm un pupic? Hai să-i dăm. Frumusețe mică. Da. Hai, du-te, băiatul. Așa, mă, așa. Bravo. Hai, tot l-am prins pe ăla, mai dăm de câteva ori, poate prindem ceva mai mare, că e tot cam mititel, totuși să facem încheierea cu ceva mai frumușel. Un liban mai răsărit. Ia să vedem. Prindem ceva mai frumos sau nu? Am spus că trebuie să așteptăm mai mult până trage. Opa, am luat. Am luat iarăși. Să vedem. Asta e mititel tare. Cel puțin așa pare a fi unul mititel, da? Să știi. Vom vedea acum. Da, e un bibănaș mai mititel. Și totuși v-am spus că nu niciunul mai mic ca palma. Și ăsta este tot, uitați, cât palma, cam așa. Bibani micuți pentru mine, dar foarte frumoși. Frumos. Așa. Haideți, trebuie să prindem ceva mai mare. Între timp, pe mal a mai ajuns o dubiță de data asta cu gunoaie. În jumătate de oră trebuie să vină cineva să descarce gunoaie aici. Absolut îngrozitor ce se întâmplă. Dar ăsta e tristul adevăr. N-a fost dată să vin să nu văd secvențe asemănătoare. Aici trebuie o lună ca să ecologizeze cineva malul. Se aud și gâștele.
Foarte frumos. Hai băiatul, hai. Unul de la Baban. Jumătatea de kil vreau să o văd. Și apoi plec. Da, am luat iarăși. Pe seară, într-adevăr, trag mai bine. Trag și ăștia mai mititei. Asta e cam cel mai mic de până acum. Asta e mai mic ca palma. Într-adevăr. Hai mă, dă-i drum. Uite la el. Uite la el. Da. Da. Cam asta a fost. Uitați ce a pus frumos. Eu sunt Eugen. Ați văzut o scurtă partidă de cam 3 ore. Am început a da la știucă. Am prins o mărlițică. Și apoi am zis, văzând că știucele nu sunt foarte cooperante, să vă răbi banii, care întotdeauna sunt o alternativă. Și v-am arătat chiar și un biban a fost destul de mare. Cred că avea vreo 350 de grame, ceea ce e frumușel, frumușel chiar. Pentru apele noastre, na, ce să zic. Stați pe fază, sezonul de pescuit abia a început. Să sperăm că o să vă arăt în curând și șalăi. Avați am prins, dar foarte puțini. N-am reușit să filmez atacuri, așa că baza rămâne tot bibanul, ca să vă mai fac o partidă, până dau iarăși de șalău. Ce să vă zic, fir întins, scrieți un mesaj, dați un like, eu vă pup și vă las cu această imagine frumoasă.